Iar și ajuntul său au demisionat în urma interceptărilor făcute de ziarul News of the World. Nici premierul David Cameron nu este foarte liniștit, mai ales că are o relație apropiată cu patronul publicației. Mai bine zis, al fostei publicații, pentru că News of the World a fost închisă. Jurnaliștii au fost acuzați că au interceptat mii de telefoane pentru a-și scrie articolele. Have this afternoon informed the palace, home secretary and the mayor of my intention to resign as commissioner of the Metropolitan Police Service. Cu un anunț sec, directorul Scotland Yard și-a făcut ieșirea din scenă. A fost criticat aspru pentru că în 2009 Scotland Yard l-a angajat pe fostul redactor șef adjunct al ziarului News of the World. Iar în aceste zile, orice legătură cu angajații tabloidului este un blestem. Sir Paul Stevenson yesterday made an honorable decision and took responsibility. La nici 24 de ore, John Yates, un alt oficial de la Scotland Yard, i-a urmat exemplul șefului. Era încolțit de toate ziarele pentru că nu a vrut să redeschidă o anchetă din 2009 privind interceptările făcute de News of the World. E încă o victimă pe lista lungă a scandalului. Mai mulți angajați ai tabloidului sunt acum cercetați. Fosta șefă de la News of the World a fost arestată și eliberată pe cauțiune. The position of Rebecca Brooks can be simply stated. She is not guilty of any criminal offense. Cel ce resimte cel mai puternic scandalul este magnatul Rupert Murdoch, care își vede imperiul mediatic de miliarde de dolari amenințat. El s-a văzut nevoit să închidă News of the World și să renunțe la achiziția unui mare trust de presă britanic. Trustul său de presă, News Corp, are pierderi serioase la bursă. Moment uluitor și imagini inedite în largul coastelor Californiei.